aveai planuri mari. Acum ce vrei să faci? Să rămâi polițist la Curvaș? La pește? Ne-ați prins? Mă, mie îmi place acolo și... Dar cum e băiatul ăsta nou? Îl știi? Da, pare băiat cu minte. Dar te descurci cu el. Da... Nici nu-i mare acțiune aici în sat să... Ai văzut cum suntem noi aici, că avem un fel al nostru de a și... Agentul ăsta nou pune întrebări și strânește oameni. Ce anchetă? Cu crimă. Cu crimă? Păi dacă mai aud o vorbă, una singură de ancheta asta de la tine, te zbor de aici, nu mai știu unde ai fost pe harta țării, băi. E clar? Ili, tu cred că înțelegi ce cu oamenii ăștia, cu ce se ocupă ei. Să știi că oamenii ăștia sunt mai periculoși decât ce ai pățit tu acum 10 ani. Gata, bă, băiatule, gata. Acum te duci la spital, băi. Apa asta care vine peste noi, ca un potop, ne-a luat la toți mințile. Aici ne vine o apă sfântă, să ne spere de păcat.